Bună și bine ai venit sau revenit pe acest canal! Sunt Andreea, iar după cum probabil ți-ai dat seama deja din titlu, astăzi este despre cumpărături la second hand. Este puțin diferit față de cum îmi încep eu videoclipurile, însă mă pregătesc să plec la vânătoare și m-am gândit ca înainte să fac un scurt intro. Dacă vrei să vezi cum a fost, ce am găsit și mai ales ce am cumpărat, rămâi alături de mine după intro! În Suedia, cumpărăturile la second hand sunt ceva aproape la fel de firesc cum este mersul la piață. Un studiu desfășurat la nivel național în anul 2018 a arătat că doar 25% din populație nu a cumpărat nimic niciodată la mâna a doua. În acest context, există multe magazine de acest fel în mai toate orașele, dar bineînțeles și online. Mai mult, la 70 de kilometri de Stockholm, există mall-ul ce se numește Rituna, primul din lume în care se găsesc doar magazine ce vând marfă la mâna a doua. Sunt, practic, 2 etaje de paradis second hand. În Malmö există astfel de magazine și în 2 dintre cele mai mari mall-uri, atât în Emporia cât și în Triangle, și sunt mereu pline de clienți. Iată un Calvin Klein, și un Tommy Hilfiger, Oddmall este un brand suedez foarte popular, o să vedeți că și eu am cumpărat câteva bluze de la ei. Ralph Lauren, Tommy Hilfiger Jeans, și Stefanel, acesta este unul dintre magazinele care are marfa organizată în funcție de stilul vestimentar și, ce a fost și mai bine, am prins perioada de reduceri. Oamenii nu se sfie să intre în second hand-uri, să caute chilipiruri, ba chiar să aștepte perioadele de reduceri. Este adevărat că aici produsele nu își schimbă prețul în funcție de perioada săptămânii în care se primește marfă,
așa cum știu că se întâmplă acasă în România. Prețurile sunt însă bune, corecte comparativ cu prețul inițial și rămân aceleași pentru o perioadă mai lungă de timp, de la o lună până la chiar câteva luni. Însă, se aplică și reduceri și există și o perioadă în care poți schimba produsul, ca în orice magazin cu marfă nouă. A cumpăra la mâna a doua nu este o rușine, dimpotrivă, suedezii spun că e mai sustenabil și mult mai economic, deci automat faci shopping mai inteligent dacă decizi să cumperi astfel. Old Molly din nou. Există buticuri mai mari sau mai mici, însă majoritatea găsești de toate, de la haine la accesorii și pantofi până la articole de mobilier, decorațiuni, jucării și multe cărți și viniluri. Am găsit și câteva bijuterii vintage, ca de exemplu aceasta. Produsele sunt de obicei branduri suedeze sau nordice, dar bineînțeles că fac excepție hainele de designer sau brandurile extrem de populare, unde bineînțeles că se regăsesc tot felul de nume internaționale. Calitatea este una bună spre foarte bună, iar dacă un articol are vreun defect, acesta este marcat corespunzător pe eticheta cu preț. Ralph Lauren din nou. Prețurile variază de la 10 coroane, ceea ce e echivalentul la aproximativ 5 lei, până la 6-700 de coroane, deci undeva peste 300 de ron, în funcție de etichetă, de condiția în care se află articolul și de altele asemenea. Articolele vintage, foarte valoroase și în condiție foarte bună, se vând de obicei în magazine de profil, și anume magazine vintage, care sunt separate de second hand. Așa cum spuneam și mai devreme, marfa este de obicei așezată pe categorii în funcție de stil sau de brand. Dacă ar fi existat și pe măsura mea, aș fi luat cu mine acasă bijuteria asta.
Aș vrea să mai adaug că am vizitat 5 second-hand-uri, însă doar în acestea 3 am avut voie să filmăm, fără ca în prealabil să fi trimis un e-mail managerului. Tocmai de aceea o să apară pe ecran un mesaj prin care aș vrea să le mulțumesc celor de la Pop Boutique pentru că au fost foarte drăguți cu mine. Ideea acestui clip a pornit de la faptul că mi-am cumpărat această pereche de blugi, prima după 7 ani, iar provocarea a fost să găsesc cel puțin 5 bluze pe care să le pot purta cu blugi la prețuri cu mult sub cele din magazine. Veți vedea că am purtat aceeași pereche de pantofi și ocazional va apărea în cadrul aceeași geantă pentru a nu distrage atenția de la bluze. Prima este o cămașă Ralph Lauren. Iată prețul inițial de pe site și puteți vedea diferența de preț la care am cumpărat-o eu. Odd Molly, brandul suedez despre care am vorbit și mai devreme. Iată prețul pe site al unei cămăși asemănătoare cu cea pe care am găsit-o eu. Și iată pe ecran și prețul la care am cumpărat-o, fiind la reducere chiar. Toate produsele se află în stare extraordinar de bună. A doua bluză sau tunică de la Odd Molly. Iată și prețul unui produs asemănător pe site. Iată și prețul din second hand. Odd Molly este un brand suedez, dar și-a câștigat renumele la nivel internațional, întrucât este sustenabil și își fabrică articolele de îmbrăcăminte doar în țări în care își poate plăti corect angajații. Articolele sunt deosebite, de cele mai multe ori au brodate mesaje inspiraționale. Următorul articol, o bluză de la brandul italian Naf Naf, pe care am găsit-o cu etichetă. Iată prețul pe site. Și după cum puteți vedea, am găsit-o în magazin la un preț imbatabil. Îmi plac foarte mult mânecile, dar și gulerul. Următoarea pe listă, o bluză de la Ralph Lauren, din nou cu etichetă. Prețul pe site. Și evident mult mai ieftin în second hand. Ralph Lauren din nou, de data asta o altă cămașă. Prețul pe site pentru un produs asemănător. Și evident mult mai puțin la magazinul de produse la mâna a doua. Nu pot să spun că mă dau în vânt după cumpărăturile la second hand, dar pot să vă spun că după clipul ăsta m-a cam prins febra căutatului de comori, așa că spuneți-mi dacă ați vrea să mai fac astfel de clipuri. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați de subscribe și de like. Eu una sper că v-a plăcut la fel de mult cât mi-a plăcut mie să-l filmez. Până data viitoare v-am pupat! Pa!